Nu mai pot, trebuie să vedeți asta. Carul cu proști s-a răsturnat la Bruxelles, nu la Caracal. I-a terminat Călin Georgescu, gata. Nici n-ar mai trebui să comentez, dar declarația lui Călin Georgescu vine în contextul în care însuși Donald Trump îi anunță, îi face pe liderii europeni, atenție, slabi. Asta este situația. Patocrație. Băi, avem cei mai proști lideri europeni de când s-a înființat Uniunea Europeană. Hai, din 92 să zicem, hai.